Deci te explic, Alina, însemnătatea fluturașului pe mac, că poate nu te duce în minte. Ție îți plac macii, da? Și mie îmi plac fluturii, da? Și fluturașii stau împreună cu macii. Vara zboară din mac în mac, mac, mac. Chiar și atunci când sunt unii maci în Dubai și unii fluturași în România. Georgiana, să știi că să nu-i fac cum mănâncă asta. Am văzut eu cum. Yes, you do. Dar nu neapărat rău. Nu e, dar nu se mănai înainte. Acum de o foarte scurtă perioadă de timp, I guess, yes. Like my mother. Probabil e un substrat în chestia asta. Georgiana, ai o poză cu tine? The new she, the old she, the she. She gives you a butterfly. That should be enough. Da. Asta pot să păstrez. Pentru că noi ne retrăim Emil, cu posterelor de acum 10 ani. Bine ai venit 14, în iad. 13 ani. Șpe. Nu știu dacă cât aveam în clasa 7. 13 ani? Da, de acum 13 ani. Acum jumătate de viață. Adică.